cadrul săptămânii Școala Altfel, m-am gândit că împreună cu doamna profesor inginer Mihaela Rachieru și elevele de la clasa 10-a, unde eu sunt dirigintă și doamna predă obiectul de specialitate, să realizăm o mică expoziție intitulată Un alt fel de matematică cu sfere colorate. Având în vedere că matematica este un obiect mai greu, dar totuși eu o consider o bijuterie, am corelat acest lucru cu practica, așa încât elevii să realizeze anumite lucruri care să le creeze o mică bucurie și să îi apropie de mine pentru a-i determina să învețe mai ușor matematică.